Ce? Nu dai? Ia meu, pui linge. Eu cânt la chitară. Este aici, bă, să dai prasă. Ia stai! Dau flash? Am plecat să colindăm, dom, să înălțăm. Când chitara nu e acasă, hai că știu să cânt. Prostule. Da. Hai ia sniper. Mamă, să moară tantă să zic. Cum scot motion blur ăla și eu? Grafic? La opțiuni. Mamă, să moară familia mea. M-am născut într-un salcâm, într-un cuib de cioară și de-al dracu ce eram, scoteam ciocul afară. Hopa, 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 hop, puișorii stau deasupra și așteaptă hăcioara ca să vină seara. M-am luat cu cântatul, mâncați-și gura ta, online offline. Băi, te uiți pe cer! Ce trucă coașca. O tot te în gură. Păi mă las în gură. O te. Mă termin! Mă! Dau flash? Fă capcanele, te pup calm, deschide geamul ăla. Mă vezi? Tu deschide-l în continuu. Ești gata? Da. Frumoasă-i vecina noastră, scoate capul pe fireastră, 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 scoate capul, a rămas blocat, pe fireastră, scoate capul pe fireastră, scoate cap. A rămas blocat, te salut cu... Cronă, knife, night vision. Văd o casă, imogen ceva aici. No, okay, sunt prea gras, nu pot să intru în cor, că sunt prea gras! Putu-și pământa în gură, doamne, de nu mai mănânc cartofi prăjiți și spui aur și cu lapte bătut! Sunt prea gras! Vino să mă împingi! Împinge-mă în cort! Putu-și pământa în gură, dar gras e infectă. Împinge-mă! hai. Dar nu pot să intru, putu-și morții, mă, de cort! Împinge-mă! Hai, bă! Dar nu pot! Ieși! Tu poți să intri? Nu pot nici eu. Hai după mine, că eu știu acum că uite ce am văzut aici. Uite ce scrie aici pe ăsta, Imogen. Scrie... Ceva scrie. Cu aia cum se vede când pui la asta lupa. A dispărut cortul să moară familia, m-a apăsat afară. Sex, tăoace, a băgat un euro, dar... Dau flash? Bigfoot. Bigfoot. Mie nu-mi dă nici... Aoleu, mâncați, ești pula. Mamă, să moară familia mea, să morți în bătăie. Bă, lângă noi, Imogen! Băi! Fugi! Băi, Bigfoot, fugi în pula mea! Palaș! Fugi! Băi, nu știu cum să stau pe scaun! Fugi! Unde-i căștii? Mânca bași până. Ia-o la fugă, băi! Omoară-l! Mamă, nu mai înțeleg nimic. Futu-s morții mătii să-ți fut. Unde e, mă? Și asta, au fugit. Mă, ne ce prăi, încă frunze. Am luat iar lemn. Băi! Fugi! Fugi! Băi, ursul, băi! Băi, ce pula mea mă atacă toate! Trage-l urs! Palaș! E ursul, bă! Futu-s pământa în gură! E ursul în spatele meu! Bă, arma! Ursul, Palaș! Mamă, futu-s morții tăi în gât să-ți fut. Ursul, bă, omoară-l, Palaș! Coaie, nu moare ursul ăsta. Gata. Hai, te pula mea de prăsie. Ai murit? Handicapatule. Mă auzi, mă? Bă! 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 Futu-s pământa în gură, ce m-a speriat. Futu-s pământa în... Bă, tu nu-l vezi pe ăla că vine? Palaș! Să-ți fac, mi s-a blocat jocul cu aia. Dărâmă cabana cu totul, futu-s pământa în gură și că e mama supărată. Apă de izvor mai repede că mor, mai repede că nu mai pot. Apă și alcool mai repede că mor, mai repede că nu mai pot. Mărine, iubitul meu, nu mai da niciun mereu.
O labă, 2, 3 și al mergea că nu mai vrei. Mărine, iubitul meu, nu mai da din cur mereu. Bă, o labă, 2, 3 și hai să vezi că nu mai vrei. Apă de izvor mai repede, că mor mai repede, că nu mai pot. Apă și alcool mai repede, că mor Hai, gata, că am luat. mai repede, că nu Hai să mai cercetăm. este popa din altar. Cupula făcută pară preotea sa când îl... Ai murit? Wow! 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 Fucking Jesus